Și cât costă? Ce să coste? Biletul. Păi depinde cu ce mergeți. Cu trenul. Păi știu, dar cu care? Cu personalul, cu acceleratul, cu rapidul? E mai multe? Păi sigur că da. Și acceleratul e mai scump. De ce? Nu merge tot acolo? Ba, merge tot acolo, dar merge mai repede. Nu nimic. Să meargă mai încet. Eu nu mă grăbesc. Dacă nu mă grăbesc, face reducere? Nu se fac reducere. Dar la copii face reducere? Da. Mata, ai copii? Am. Câte bucăți? 10. 10? Când ai mai avut timp să stai la ghișeu?